Bună seara, vrăsmutritori! Bine venit la un alt Moabeti. Azi o avem oaspită Georgiana Stavrositu. Georgiana are un zanatnici ceni M de artă, M de lucru practic. Ea este artista perlui, zdățămași, care vă zic că este hairstylist. Are două saloni, București, numai lor este Stagio Style și scoase și una gamă de produse de per adrati dia. Știi, tu te este vanățică, va să zburăm mirachea ei de per. Știi, mușutăsliți le adară cu mâini la ei, așa că gine veni și Georgiana. Mi hârsesc cu multul că him dadul la este moabeti, că mi zi așteptă să bag multe întrebări. Asta este una temă mult umșată ti iți oma, maxus te iți fată și te iți fată cu perii nali. Ghi te aflai și Haristo. Haristo și ația că te aflași oară. Tamam hi cu perlu neali, așa zic că avem să zbrumtora seara. Așa este, vas ahurhim de la bilei cu perii, nali. Georgiana, asta este un mirachi mult umșată și voi să ahurhescu de la mirachea ti per și de la mirachea ti zânata ta. Așa că vreau să zic, prota, ți nu știm noi trip per minduiescu, este ți lipsește perlui. Ți are ananghi perlu de la noi, ta si bămșat, că noi ca fioară zicem, nu imșat perlu, nu imșat de ghidin, voia și el, voia iumtra, ama si va perlu de la noi. Să știi că tu dai răspunsul singur. Știi, noi dai mamutrim, ți produsi să cumpărăm, ți cuțiți la perlu, ți mască, maș ca gărșim un singur lucru. Știi, perlu mas nu-l vrei, nu și adighini. Pe lângă tu te antiprodusii, mai este ingredientul secret, cum zic eu, perlu va să-l vrei. Și ca fi să-i zici cât de mult îl vrei. Asta este misticolos, tu vrei perlu. Exact, vrei perlu. Și pe lângă tot este, perlu are nevoie de o rutină. Ca fidu și ca fioară când îl nilăm piper, va să știm ți băgăm piper. Perlu are nevoie de un șampon, de o mască și după aia trebuie neapărat să băgăm un leave-in, una protecție care ne ajută să căldură, să nu hibă, știi, când o bați feonlo și căldura de la fân este tiper suferă atunci. Și atunci v-ați băgăm o protecție termică. Și tusonii v-ați băgăm ulei. Exact ca și corpul nostru, perlu are nevoie de apă, proteină și ulei ca să sibă sănătos, sibă puternic și să nu se rupă. Mult umșat. Și lipsește cafioară, sibă, este toate etapele, care va zic că numai șampon, lipsește apoi să bați țiva piper una mască, cafioară când o lai. Exact, da. Ca fioară trebuie mască. Mas nu bați mască, perlu va susucă și vârful va despică. Deci este neapărat, dai mas bați mască, nu există. Că bați una mască mai ușoară, de exemplu, dacă nu ai perlu blondul dip zățem, poți bați una mască mai ușoară, dar măcar un minut tot va șescea piper, masca îți bagă pe lungime mași. Șezi măcar un minut și apoi o clătești. Care va zic că nu-l bați aproape de zărțină, îl bați cama sau îl bați și tu zărțină. Da, mama, așa, exact așa. După ce perlu să ladi 2 ori cu șampon. Produsul șampon, să știi că dai manua, dar spumă, el mai curăță perlu, zic așa, și scalpul, că știi, noi în afară de per mai avem și chealea, care și-a va bălată și curățată ghinii. Mai că nu trebuie să șezi mult pe primul șampon, îl dai în padea onial, clătești cu multă apă. Și după aia, al doilea șampon, adară spumă de obicei și este mult mai alișor să lai. Și atunci aveți, știi, când vezi spuma, duchește că perlui la ghini. Și atunci, al doilea șampon îl ai ghini, masezi pielea capului, nu trebuie nu cu unghiile ca noară, cu mâna. Și nu cu silă, minduiesc, nu cu silă, da? Și nici delicat. Exact, va ca un masaj, așa ți se adari, delicat. Și după ce câltești foarte ghini șamponul, după aia bați masca pe lungime, care este ca un tratament. Și îți pia 1 minut, 2, 3, cu cât șezi mai mult, cu atât e mai ghini piper, care are chiros, îți intră masca tu per, și după aia o clătești. Și după nu ți perlu mult un prosop, sau dacă ia nu știi cum, mașini cheamă, adar ca un masaj cu prosopul, nu-l freți ghini de per. Nu dai cu il ca multus lua ruchi, lipsește nici am cu il. Așa că perlul altul fel poate ia rupea perlul. Și perlul schiaptină ori când ai masca pe per,
ori după ții niheamul zvântaș, după ții dădești niheamul cu fionul, căldura îl ajută să se descurcă și atunci nu s-a rupe. Că perlul când e ud, nu știu să știai, dar este de 3 ori mai sensibil. Oh, și s-a rupt ca mahonia. Da, și să știi că iar când nu chiap din perlul, nu știu, Tora, eu când eram mică, așa ți amintesc cumva, că te dai mani cheptem n-am de rădățina, așa ți amintesc, știi, că-ți băga chiaptenul. Să știi că perlul se chiaptenă tamam invers, de la vârf și ne zânzeană. Și tacați de oa cu Captain Lynch, exact. După aia nica niheam și nica niheam. Da, și așa ți fața amonia fără să lua în curță, fără să lua rochi. Îmșat, bun. Asta este un urnimie mult bună, noi să știm să nu trădzem așa cu captainului din sus până în ghios, că va naspârzem perlu. Am adăsești după ți scutem ileca, nu? Ia stima ghini să lași perlu să sucă singur, fără să-i bați căldură, fără să-i bați fân, fără să ai vără aparații, va? Da, mas pot să șed susul perlu singur ghini. Este foarte ghini să știi fără căldură acasă când o hi. Mea vera când o șed la soare, văd și perlu susul singur și susul ghini. Maș că vas aia îngătan, mas nu susucă ghini, dar poate să nu ai probleme cu capul. Da, să nu arățește. Dar altul fel să știi că căldura de obicei, dacă o adari foarte des, tiperii este mai agresiv. Aha, nu este ghini. Să dai multă căldură. Unu oară pe săptămână, 2 ori pe săptămână și dacă bați căldură, dai mai bați o protecție termică. Tora sunt produse care au protecție termică și atunci tamam te ajută ca să nu mai fionul când îl bați nu hibă tiper multul ai. A este destine protecție termică care vă zic că un produs avegli perlu să nu la spargă căldura. Este ca una cremă, ca ție, este ca un spray, cum? Sunt produse și de cele mai multe ori tora se află ca una cremă. Însă eu găsești mai de neapărat că la una linie de produse, știi? Și eu hiu pe conceptul în care, nu știu dacă știi tine, dar perlul are între 12 și 15% apă. Nu știam. De chiar știm că știi cum este, dai mai de chiar știm mai mult, fața să arată Guinness, nu avem breeder, știm că trebuie să bem apă și perlul este la fel. Și atunci eu când la Saiga Gama este și în conceptul la meu, este un produs termic, însă pe bază de apă. Aha. Pentru că tine când bați super apa, cu cei 12% pe care perlul are deja, se absorbe mult mai unia și mai ghini să hrănești perlul. Și atunci eu hiu de acolo și prefer produsele pe bază de apă. Bun. Dar sunt și variante în care sunt ca un conditioner, însă ca un mască de per destă, când îl mai bat, protecția termică de obicei nu o clătești, să rămâni în per. Și atunci perul cam al simți că nu este chiar și ghinilat dacă bați ca un cremă. Aha. Bun, îi băgăm produsul este ți-l avegli, putem să-l uscăm cu fânlu și când îl uscăm cu fânlu, ți adrăm, că nu n-are hari cum șadi, ți adrăm, nu a cât să strâdzem de el, nu-i așa? Mastrul de acasă să știi că trebuie să, când îl usuți cu fânul, mâna lantă, care este liberă, tora depinde, poți să-i fânul în dreapta, în stânga, nu contează. Important este cu o lantă mână, tine să începi să-l zvânță, ca un masaj, știi? Dacă dar ca un masaj cu felul din zeană, atunci pe tine te ajută foarte mult. Căldura din zeană îți disciplinează perlul, îl ajută și a de cam amșat. Luare de psește. La final trebuie neapărat să bați un perii, că fără să, decât masa e perlul dreptul dip, el va așa dâmșat. Masul ai neali, iar așa dâmșat. Dar masul nu ai nici așa, acolo ții nivile aia. Și bați în perii, că altă turlie nu va așa de bine. Și cu peria, tot și când bați peria pe per și ai și fânul tot la întâmână, cât largul lipsește si bă fânul de per? Tas lo vegli, tas nu lo arză. Ai si bă mai largul, mai aproape? Nu, va si bă mai largul când nu ai peria, când îl luați vânță. Dar apoi când bați peria, trebuie si bă la câțiva centimetri, 2-3 centimetri. Mași că perlul trebuie și feonul pe perii, când bați și urulezi peria, trebuie si bă pe diagonală, tangențial. Aha.
exact așa ți străină, ca să nu mă să-l bazi direct dreptul, atunci tiper nu ia stighini. Cam la 2-3 cm, cam așa largul tiper, să nu hibă isa tiper și nu hibă dreptul. Și da poaia după ți, da? Și da poaia... Iartă-mi, mi îndoiesc că internetul nostru să joacă nici am cu noi și mă spuneți cu mine te-am de poaia și tu ca și tu te ideea. Ți vreau să zic că poți, în ziua de azi sunt foarte mulți, poți să iei un perie rotativă. Și atunci lucrul ia fi mult mai ușor. Luați vânt în nihamă perlu și peria rotativă și-a dat singur lucrul. Are și căldură și s-a învârti și atunci lucrurile e mai gine titinii. Când te-a dat acasă e mai ușor așa. Și mi-ndoiește că este bună, peria ți se învârtește singură, peria rotativă? Este foarte bună, maș că nu va subat pe căldura mai mare. Trebuie subat mediu. Și atunci e foarte ghini. Ma subat căldura mai mare, tiper nu este chiar ghini. Bun, asta nu știam, că mi întrebam desi ți vedem, nu, tu ducheni la TV cu peria ți se învârtește singura și multul lișori. Asta mi-aveam întrebat desi, dar este bună, nu pare. Asta știi că e foarte ghini. Bun, dar apoi dadim și cu peria rotativă i nu, și apoi găsești că lipsește să dăm un tulemnu piper, cum așa? Așa ți-ți bagă, la fel pe vârfuri. Baza și mică psână, nu bați cantitate mare, niheamă masez tu mână și apoi dai tot așa, nu pe rădățină, mași pe lungime. Pe toată lungimea, va-l ține hidratat. Uleiul de argan este foarte bun, poți să-l folosești, mai ia și uleiul de migdale, dar eu consider că acel de argan are toate proprietățile care se bubuni în piper. Și un tulemnul zicești că lu țini hidratat, intră tu perul ăsta, dar lu țini hârnit? Da, el intră tu per și să știi că mai poți să dai, dacă când simți că perul este ca niheam uscat, când te lai piper și bazi masca, poți bazi niheamul tu de lemnul tu mască. Și cu ea 5 minute și după ce o dai în padi, perul asibă mult mai gine hârnit. Aha, bun, care vă zic că poți să dar niheam și după ananghia ta, o dar ai masca, mai bazi și îmi dau ochicute de un tulemnu de care turli vrei și țari hari și te asibă mai gine. Asta nu mi-aveam mintuită. Este una turli de, zicem, cum să dar mai bună masca, e mai uidisită titini. Așa ți este, da, exact, și tamam. Dar apoi perul este mult mai elastic, mai hârnit, exact ca și chealea, știi? Vizu că și pe cheale, când nu bagi ulei, o simți că intră și intră, se absorbe în per absolut tot. Bun, ți-a dat și zicem și perul și ești în afară, nu este bun soarele tiper, este bun. Nu este bun șez așa știi când ne-am la mare și dăm piper cu șez maș tu soare dip, nu este bun. Atunci este gine să-l la fel, să bazi un spray care are protecție termică ca să nu cafidzu când uneți la plajă, zicem. Dar așa cafidzu să știi că eu dai mai zic că de soarele este bun. Știi cheali, știi per, maș că nu va șez cu silă la soare. Cât timp n-am calea așa și dacă te bazi în protecție termică și un untul de lemnu, poți să te plimbi în oraș. Tini, când ai vreo doamnă, ți la tine și ți zici, voi să ne dar peria și. Prota, ți mutrești, ți vezi, ți vrei să afli. Protul lucru pe care o întreb este să-și bagă mâna în per, știi mea? Asta e protul. M-ați ved pentru că eu atunci am mutresc cu cum își bagă mâna în per. Și ția dară și cum mutrea și la per. Că știi cum este. La mine în protaoară sau și dacă e în didați ani, tine acasă mult mai bine știi cum ți-și de perlul. Și atunci dai mai eu întreb, bagă-ți mâna în per, e primul lucru și dacă vâltundu și dacă l-am Bupsescu, ca să ved ți-mi transmite. Și după cum băgași mâna în per, eu va să știu cât își de perlul așiții, când nu vrei să-și adă pe față, ca fi își bagă perlul cumva. Mâna tu per, altul fel. Și care vă zic că cum ți bazi mâna tu per, ați zici... Eu mă duc să tine mâna tu per, tot la stivel.
Am casca, am mas, nu aveam casca, ați băgam așițiva. Așițiva ați băgam. Vezi, înseamnă că nu tari hari de tonlu și să tari hari să se vadă fața și perlu mai largă de față, nu? Așa este. Așa este. Și așa zic că de-apoi eu asta am hăbari cum să-l tundu ca să da și perlu, ca să aibă hari mai multul, este ati produsul cu care l-o dar. De-apoi întreb cu titilai piper, tia darea perlui, tia dar cafizu. Sunt niscânti persoane care in și își bagă mâna în per multul, știi? Așa, dar și... Să joacă cu perluia. Nu? Aici nu, nu. Șeți cu mâna tu perașiții sau când luai neale să lua darașiții, pentru că atunci tiperii este andal freț așiții și atunci nu este ghini, că el poate să rupă, să dară masuptării și într-un final va să rupă. Nu știam, nu mi-aveam amintit că nu are că este niți lucri, ți nu ne minduim la ele, cum ți trebuie mâna pe per, ți-a dar, ți-a dar, ti multul, ți zic multe lucri. Așa tiati, pentru că de cel mai multe ori când uini văr la mine, nu are hăbari țiva. Eu trebuie să oațel omul care știe cum va să-și adă perlu și cum să hibă cam alișor ca fizu și să aibă hari. Și atunci eu voi să aflu cât mai multe. După ce băgă mâna în per și eu dai mai zic și cadrăm psihologia perlui, noi hairstyliștii, pentru că cam așa este, când îți intră omul, tine va să știi cum îi place și ține îi place. Și atunci, de-apoi întreb cum și-a îngrijat perlul și tusonii lucru îi arăt niscânti caduri, care eu minduiesc după ce a zburit cu ea și zic cum își bagă mâna în per, că va aibă hari. Dai mai arăt 2-3 caduri, variante diferite, și ea va indica, aici nu are hari, nu are hari, ca tunsoare, ca și culoare, și atunci eu cam mi-aprochi de știu că va clienta mea. Este mult ghineți de seștini că de multe ori minduiesc cu care și oameni care yin cu cadrurile și zic, voi așa sibă perlua meu. Ama tini prota mutrești cum este perlul și de-apoi aleți 2-3 cadruri și zici, asta poate sibă ghine, nu. Minduiesc cu că este zori când omului. Poate să nu adică tini poți vrei un lucru și mai zis și de ghine, dar aia nu-i ghine. Eu dai mai zic cum ia în cadru, trebuie să ai perlua și imnă, nu imnă, azburăm, întotdeauna azburăm. Cum alegi când ghini care v-aș să voi să ne dar altă buiau, voi să bă altă buiau perla meu și voi să ne aleg. Tine cum o ajuți miera și aleagă buiau, atâția că gândesc că oaia este mult zori, că vas mutrești să em la cheali, em la față, em la tuti, nu? Știi cum este, eu zic așa ții, Daima, că și când îi pe stradă, ori este defect profesional, ori este har de la Dumnezeu. Nu se știe, nica. Ma când îi calea și ved fetele, fără război mutresc și zic, eu deja am cu bari, cu țiculoare vai și de ghini. Și atunci când îi prota la mine, eu minduiesc cu deja, am cu bari cum ți-a de ghini, cu ochii, cu chealea, cu fizionomia feței, și atunci eu după țiță caftul heamă mintea, ca să zic tiper, in cu cadrurile care prota minduiescu. Și atunci contează, tuti contează. Contează perlul, contează forma feței, contează ochii, contează buzele, atitudinea contează când îți dar perlul. Că, și dacă voi să dar și tu se potrivești, zic eu, cu chealea ună tunsoare rebelă, zicem, masti ved că tine nu hi așiți, nu va ține ghini. Și atunci ne adaptăm. Cum îi disești buiaua cu cum tăiași perlu? Că minduiesc că, zicem, are buiei cam nividzute, așa zicem, nu știu, roz, nirlă, așa ceva, multul exotic. Ama nu sui disesc cu cum este perlu tăiat, că perlu, zicem, că este tăiat niheam cam romantic și buiaua este multul... Păi, eu daima, când tundu, să știi, tundu perlu ud, când voi da una formă. După ce tun și perlul pe ud cald, dau forma, am bupsesc cu perlul, suntem într-o situație de în care se știe mai excentrică, am bupsesc cu perlul și de-apoi întotdeauna in cu tunsoarea pe uscat.
Aha. După ce coafai perlul, mai tundu-i ca un oară pe uscat. Eu am o tehnică de finisare și de eliberare a vârfurilor pe uscat și atunci, dacă, de exemplu, adar o zonă mai roz, ia si vârf foarte îndrăzneț, îmi eliberez prin tunsoarea acea zonă. Și întotdeauna tundearea și cu culoarea imnă mână-mână, adică mai ales când adari astfel de schimbări. Mhm. Aveam ghivăsită priva că de multe ori asta îți vede și la stranii, care stranii boiau mai mult umșat, ma nu ți de gine cu ea. Tațea că este țiva ditu, zicem, sum buieili, sum culorile ditu chialata, ți nu sui disește cu buiaua de stranii. I di permin, des că este tot așa. Are oameni cu un chiale niheam ca trandafile, ca roză. Are, zicem, oameni cu un chiale cam ca niheam ca galbină. Cum sui disesc cu buieile este? Să știi că dacă, zicem, ai nevoie cumva de contrast. Dacă ai chialea cam roză, nu va fi ca noară pe culori calde. Rozul ia o culoare caldă și atunci nu vanezi în culori care să aibă roșu, care să aibă portocaliu, pentru că perlul va se accentuează roșața pielii. Și aici nu vrei tine. Și va pare că ești roșii, nu? Că te exact, exact, că e cam roșii. Dar apoi, când tu ai chialea deschisă, ți-a dat perlul cam închisă în ca să ai contrastul. Aha. Când ai chialea cam închisă în heamă, atunci îți bazi cam blondul, ca să dai iar contrastul. Și de ați cald, rece, depinde, sunt foarte multe subtonuri, ca fi un... Dar cam mai este principiul, să zicem, în linii mai mari. Îmi pare mult interesant că zicești că un principiu ți-l vezi este niheam contrastul, care va zice că diafuraua, nu hibă idia, dip idia, că numai ta vezi țiva. Nu? Păi, dar apoi nu mai vezi când începe fata și când începe perlul. va fi tot una. Așa este. Eu știu blondă și culoarea mea naturală este foarte închisă, dar tenul meu este mai măsliniu. Și atunci contrastul ne-a dat rămaghinii, mi-a dat cam la per, va se închide fata, nu mai am lumină pe față. Aha. Asta este mult interesant, nu știam, nu mi-aveam minduită așa. Mi minduiam că da. masa e chiar niheam, ca câtă sumulai, mi minduiam că nu poți te dar de lihia arus pe per, că mi minduiam că nu așa de ghine, ama vezi că poate așa de ghine, că lipsește si băși niheam și un contrast, un diafurau. Va și băși niheam un contrast, da, așa este. Ți-a dar când se pare că omul când țiva nu va ieșa de ghini. Îi zici în dreptul? Nu asi bumșat. Da, îi zic în dreptul, da. Clar, îi zic în dreptul. Îi zic că zic că nu ia ghini și că nu va ieșa de ghini și după aia arăt niscând cadruri pe internet, că tora este cam alișor cu internetul, în care eu duchesc cum va ieșa da persoanei. Și când nu va arăt 2-3 cadruri cu uite și vață și a dația, atunci de obicei mi-ascultă și da seama, nu, masiva și nu voi. Că știi cum este, când îi cu cadrul, dar cu altă persoană, nu hitini. Unii asisti vezi hitini cu mea, eu tora, mi-a dar la per verdi. Unii asisti vezi pe vâră verdi, mi-ari hari, zic, băi, imnă, îi place, și alții îți vezi pe mine. Hi mai șocat când te dar pe tine și atunci caftu niște caduri care se aducă cu persoana pe care o adar, să aibă aceeași forma feței, aceeași culoare și atunci persoana ducheaște că nu va ieșa de ghini și zicem să adrăm altul ceva. Și că zicești de cum este fața. Cum ne-aveai zis, într-o ne aduci aminte, ne-aveai zis mult îmșat când zburăm că învopsarea perlui este chimie și tundarea, tăiarea perlui este geometrie. Zburăm niheam de partea de geometrie, că asta îmi pare mult obșată. La cum este fața, cum știi tini sau cum vezi tini, cum să adar geometria perlui. Dar așa de ghini daulis, nu am vălească perlul de fața. Este geometrie în spațiu. Întotdeauna noi ne raportăm la forma feței ovală. Forma feței ovală pentru noi ar fi perfecțiune. Și noi daima adrăm treaba asta. Eu daima când tundu pe văr, am în minte, vizual n-ai cum, știi, eu te vezi fata ai tine și atunci îi suprapun, știi, ca și cum zicem, eu am fata rotundă. Și o voi să o alungesc cu niheamă. Am nevoie a oate, să bă cam alungă.
Masnia dar un breton dip scurtul dreptul, asta fața ca manică, că eu am nevoie zibă mai lungă. Eu îi suprapun în capul meu cum ar fi fața ovală și trebuie să adar caperul să-mi adară formatul feței oval. Am nevoie de volumawații și atunci adar niște scări și să adară cam lungă. Bun, deci carasibă fața mult învârligoasă, mult rotundă, lipsește niheam su alunzește. Carasibă prea lungă, Da, ți-i adari. Ca zibă mai lungă, atunci îi tunzi în scări, ca să ai cam mai multă lungime, awații, să înalță. Dacă bat volum awații și tine ai fața mică, să înalță. Și masa dar vărul breton trebuie să mai lungă, sul portul de parte. Masa ai fața pătrată. Acloții astea, de exemplu, ai awații dreaptă și awații tu dreaptă. Atunci ți va dar ca să doar ovală. Vas imnul cu niște scări pe awații pe lângă conturul feței ca să-i tai niheamă din asprimea colțurilor. Masa dar un breton într-o parte cu colțuri lungi care se întaie formatul feței aua. Știi stata și țihine smutrești sau eu stai, eu ar mâni bretonul acolo mutrești, acolo duți ochiul, nu? Este ca un turli de mistico-optic, si ducem. Așa zi, da. Exact. Data viitoare vă zic cu nu foarte că ved că am veța unia. Ies cu mult curioasă te lucrurile astea, ca nu are, nu știu, ni ții forma are fața mea, ni cum lipsește să-mi tai perii. Mi pare mult interesant. Noi avem două întrebări de la Mita Guda. Mi-nduiesc că întrebările sunt un lunza mațivra, el zice că era de Niheam di adețli de cum și-andrizea perii maile, armânii și zici că avea multi adeți cum Hirbea Cinușii cu apă adra silvă și așiși la perii cu cinușii și avea și multi alti ziceam adeți cam ți zic așa dit bârnu tu bârnu. Tine știi Ahter lucri? Baba mea mi l-a cu supurea de casă. Și cu apă de la ploaie. Și așa mi zicea că doamna Perlu Anghicea știi cam multul. Și așa zic că să știi că eu foarte mult cred în lucrul ăsta, mai ales când ești la ploaie, Perlu cam aghiniți arată. Bun. Și să punea de casă avea țiva bun, de lișa? Nu prea avea bun, nu. Nu, dar m-a luat baba, era tamam, n-ai mai bun era. Și ninti mierli să ambuxeau cu frunze din nuți, în apă, știi? Era totul natural, că nu aveau cuții și atunci... Ți buiau ținșa cu frunzele din nuți? Cam maronii niheamă, dar cu tent de broșcat, exact cum îi nuca și roșcății niheamă. Da, un maro, dar roșcat. Da, am șat, mult am șat. Miștora, știi, cum îți zici tora blondul a lună? De acolo ține. De acolo ghine. Aha, cu niheama roș, tu peninga... Niheamă, dar nu e blondul a rații, gri, rece. E cald, așa. Și cum adari să ajungi la buiaua de lihații uvrei? Tăța că mi-nduiesc că buiaua este iaună, substanța, ama cafi per, este altă turlii. Când ai perlu, zicem ca mini, este cam înclis. Ma vrei să dișliți, este mult zori, nu? Să ajungi la buiaua ți uvrei. Este mult zori, mai ales că ania nu are haris de colores perlu. Foarte mult, maș când o dar șubiții, când o dar baleaș, altul fel nu are hari să-l decolorez, că s-a spardis, sensibilizează foarte mult perlu. Este chimie, știi, când eram niț, tu să adrăm la desen rogvaivlu, ațel mai țin minte? De acloții, nici de acloții aveți, ți culoare tai unul pe alantă. Dacă ai roșu, cu ți-l tai. Ți trebuie să ai nevoie de niheam verde, ai nevoie de niheam albastru. În ziua de azi, zic că lucrurile sunt un niheam malișoare, că sunt tot felul de nuanțatoare care te ajută și cu care poți să dai chiar chimia ca într-un laborator. Până acum, vrățin ți-am zic, era maș buiaua, atea care o știm noi, care este groasă ca una cremă. Dora există și buiaua lichidă, care e ca una apă. Aha!
Și atunci poți să-ți combini din pigmenții pe care tine vrei, verde, albastru, roșu, în funcție de ce culoare vrem noi să iasă. Noi, să știi că în România, fetele avem mult aroș tu per. Și da? dai că vără nu va aroș. Voi si maro, voi si blond, mas nu am aroș aici tu per. Este naima greu de a scos. Și atunci ai cu pigmenții aici, să niam verde, că asta e roșu. Și atunci te ajută în primul rând, îți trebuie colorimetrie, o bază foarte bună, ca la școală, știi? Când te acazi meseria este, te acazi cu tundearea și cu colorimetria. Va să știi ca pe tatăl nostru, doamne. Și așa de aia depinde și de cum vesti lucrurile, pentru că știi că noi oamenii, ca fi unul din noi, vede culorile altă turlie. Eu tine roșu, ia roșu, tine roșu, ia alt roșu. Și de-aia va să știu cum ți se pare ția roșu, să bagă țiva roșu îl vezi roșu sau poate că îl vezi galben. Cam galben, nu și roșu. Și atunci, după aia eu va să știu cât de intens îți bag din acei pigmenți sau cum să amestec culorile ca să-mi iasă buiaua pe care eu știu că tine o vrei. Ješ mi că este zori că buiaua și să mă alexești niheam când u bați și șadi ghini și fuți de la salone și imșat, este una turlie, ama după 2-3-4 săptămâni nu să alexești niheam, nu? Așa ți este, da. Dar cam la 3 săptămâni, 4. Și apoi poți să bați un nuanțator sau mai sunt tuturor, de exemplu, și măști de per care au niște colorant tuiale și poți să bați masiv acasă. La armânii viduși țiva de cum este perlu, de tipologii, este țivați viduși la armânii mai mult de la lanti feti? Noi cam avem perlu neali. Și știți, este gândit că perlu neali este un hir cam gros și e mai aspru perlu neali, nu este tip așa moale cam mătasea. Și este un lucru bun, tiper, că masă placa și țineali, el și-a de-a dreptul daima, nu ai... Cam este la fetele armonii. Și ca buiei, are vără, zicem, sumbuiau ți uvițuși tu per mai multul armonii? Avem mult oroș tu per. Mult oroș, da, pentru că de obicei avem culoarea închise de per. Cele mai multe sunt cu culoarea închise și culorile astea închise de au cam mai mult roșu și foarte greu de a scos de per. Mai vrei să scos un dar haricea roșu, vrei să vă bej, vrei să vă nisipiu, e cam cu armânile nu-i lucru lișor, nu știi? Nu este lișor, n-ai m-am șat test. Că tot... Așa că nu încăpățânat. E, sigura. Că tot zburăm de armânii, vreau să întreb niheam și de cum te minduiești să tine lipsești andrizarii perlu, anda ti duci la vreo jurti, la vreo numtă, la vreo pătăgiuni, la țiva ca mai vrei să ești și mult omșată și vrei să le andreți de lihia mult buni, tuti. Ți să drăm cu perie, că de multe ori vrei să-ți aduni niheam perlu, să nu-ți șada și ca fiziu, vrei să-l aduni niheam, ama te duci la oameni care ți-l adună, ama nu mai are minarii aici, perlu, șadi încărfăsit așa și nu-ți vede ghini, îți vede când nu este perlu a tău. Cum mindești să tine că lipsește să adrăm când o îndrăzem așa te vără jurtii? Eu zic daima că mușuteața este naturalețea. Și așa zic că perlu, că l-o acasă, că l-o lași disfaptul, va vedea care mișcare. Aia este lucrurile. Și indiferent că eu m-am luat cața și ții mea, luat cața și ții, am fixativ, dar el și-adi, mea, mișcă. Are un minarii. Și masa cață și la spate să aibă mișcare, aia este naturalețea. Masă și nu-ți bagă mult fixativ. Problema este că îți bagă foarte mult fixativ și atunci perlu nu și-adi natural. Este exact ca și cum nu mai are cum să mișcă, ghesuit, ca și cum te țin pe tine streasa și ție și simți și perlu. Și atunci trebuie să ne-am, dar să știi că în Dunez, Iuva, trebuie dai mai în contul de cum te alăxești, de ți buia o bați pe față, cum tuti contează. Eu dai mă întreb cum, problemul lucru este tu ți fustani te bați, că mas te bați unul fustani pe gușa bații, nu mai în ăsta, dar și perlu neale, că va fi
dip, nu mai ai guși aici. Și atunci să muți perlul în cheamă, să se vadă formatul feței, tot timpul trebuie să ținem cont să se vadă formatul feței și în funcție de este alegem ții drept. Când zdățem urnimi tin noi când ne minduim, asta este mult bună cu pigușina, cum ți-a dar perii smutrește și la fustanii. Ama zdățem vidușa latusi, ți vadiu, putem să învățăm toți să ți urnimis, după ți urnimis ne luăm, ți nu adrăm, zdățem când ai una fustania și ți este mult umșată, mult din numtă, fații să lași și perlu siligit, imagini este să la cați, cum mindește tine? Face să lași și perlu siligit. Mas nu hibu fustanea dip cu, nu știu, multi cheți, arpiali, depinde ți tarihari, că tuti sunt umșati, dar maș că vas să știi. Masa ai fustanea dip cu multi piali, va să dar perlu cama simplu. Masa ai fustanea dipa simplu, poți să dar perlu cama cu volum, cama cu bucli și poți să bați da paia și în perbără ceva care să aibă care, să lua cați cu băragrafă, care să mai aibă cheți, arpia, care să aibă vără floare, poți bați. Dar e foarte important cu te lăsești, ca să știi cum atari și perlul. Și când zicem că ți atragi perlul mult umșat, este imagini la mușuțarea faței ei, la față să nu bați ahântibu ei pe tine, maș zicem vără ruji, așa să nu bați multi, andadrași ți v-am șat la per, să lași nihea mapțân pe față, și aiuntrea când alași perlul cama siligito, și fără mare lucru pe el, poți bați mai multi buiei pe față? Are și au zicem, biani, echilibru? Perlul cu make-up-ul trebuie să mână cu fustanea. Nu, la fel depinde și de fustanii, că altfel masivul fustanii simplu poți simți cu make-up-ul și cu perlul cam multul. Mas ai un fustani care are deja o croială pe care vrei să vezi în evidență, este foarte important să vrei tine să bați în evidență în momentul în care ne ceva. Mai vrei să bați perlul în evidență, atunci indic un machiaj mai natural. Poți să bați ruj mai tare și cu ochii mai puțin conturați și atunci să se vede și perlul. Mai vrei să se vadă mai mult fustanea, atunci poți să aduni perlul într-un coc simplu și aici tu dai mașiții mea, este elegant, să și adighini. Dar este depinde cu ți vrei tine să bați în evidență, cu ți te simți ghini, cu ți ales te alexești să... Așa este. Mindescu că aici de țoni ani vezi mai mult tu că lumea ghini și cu perlu siligit și cam zic și fără să bă tuti, doamnele Idia cu perlu, Idia cățatu, tuti. Da, foarte tora perlu siligit, pentru că știi cum este. Când ai perlu, poartă culorile, poartă baleajele foarte mult și masa aibă care o culoare și un baleaj, masa lua pe și nu mai vede ceva. Și atunci tine vrei să vadă perlu și mai vrei să vadă perlu siligit și natural, arată foarte frumos și tora cam ne-am într-un trend mai natural cu tuti și atunci și perlu siligit cât mai natural arată foarte ghini. Ania e mi-are hare să știi perlu siligit cât nu ne ghiva. Să-l ghini la lasă. Câte, că smină și el cu tine? Știi cum, parcă fără să-i ved eu să înduchesc cu perlul, nu mi simt tu la fel. Să știi, perlul îți da și încredere, e foarte important cum îl porți. Tini, ți-a dar tini perlu când o ti duci uva i ia stinicheam zori să-l dar ațăia? Să știi că eu fiu norocoasă că eu pot să-mi la dar singur. Poți să-mi la cat singur, poți și la dar singur, da, cred că dai ma. Aici nu am răbdare șed când e vorba de mine și atunci eu am învățat să dar ceva cu mâinile, nu pot șed să-mi dar vârtut în mine, îți bag mâna în per. Amintescu că când știi și zânata este zori să lași pe mâna al întâi, să dară el. Nu neapărat, nu. Eu nu am cu perlu, adică las și că nini zori să nu-mi bag mâinile. Nu am să dar cu ele. Mai să-mi dai ceva de lucru și acolo ți-și dar lucrul. Altul fel... Îmi pare mult umșat că ziți de mâini, că tot n-a lipsești să dar ceva cu mâinile, si bună minare cu mâinile. Tațea că îmi pără mult umșat că zicești că maia ta, te vizu prota aș desi că tine va să dar ceva cu mâinile. Zână niheam de cum a hurhi mirachea asta de la zboar la limai vai prota, nu? Să știi că tora minduiesc
tu știi că baba, eu așa ziceam, baba limaia mea cu care crescui în casă, și când eram mică, știi cum e asta, baba, dai, m-am pilteață-va, cuseață-va, și mai mi băga și pe mine, și ania va hari, și eu mi băgam peste tot, cum sunt uniții, și cuseam și eu adram-ți-va cu mâini și baba ți-a dai, mult o mâine mâinile ațelea, dar ți-va cu mâinile fără lucru. Și eu, ți s-a dar că nu adrai-ți-va decât până în primul an de facultate. În care nu minduiam la per, nici nu știu de unde vine, ca să zic așa, pentru că nu aveam, mama mea aducea vitund, dar nu aveam eu, Zori, cu voi o să fac cu perlu, habar nu aveam. Și când eram la facultate în primul an, eu am cam multă energie, nu pot ce da și țin seamă. Și dipisi eu liceul și după liceu mi se părea că e cam alișor la facultate, că am multul chiroj, nu am dat dar cu el. Și mi-a curhi că până să ajung la per, nu foașe de prota, nu mi duiește că... Nu fulișor. Mi-a cățai de adrai sociologie și la sociologie mi-a cățai adrai niște cursuri de asta, adram statistică și lucrai ca și adram statistici, chestionare, aici nu ne avea hară și ziceam al mama, eu nu aștept ca anuar într-un birou, să știi. Nești cu angajat vârmesc, cred, chiar în primul an de facultate. Studii s-a întâmplat în primul semestru, ți-va tătuchiodor, să știi. Dar apoi îi zice al mama, nu, că nu ne-are hari treaba, este numai nec. Dar apoi întâlnia că voi să dar un curs de radio și televiziune. A trai în primul an de facultate la Aristide Buhoi pe vremea aceea și, bineînțeles, lucrai și ca și reporter al lui Florin Piersic o perioadă, cred că tot vârmeța și ții. Luam interviuri pe stradă și după aia ne și acasă, deci mama, nu ne-are hari de este, știți voi să mi-a dar hairstylist. Mama, tu dai seama. Tine, așa încerc să pe tutti vrei a da și până să nițiva să da. Să ne de facultate, acolo ți-a dat. Eu la facultate îmi plăcea, ne avea hari foarte mult, ambițeam că îi plăcea să înveț, cunosc cu lucruri, era pe comunicare și ne avea hari mult lucrurile ăsta. Și a zis, așa îmi zicea mama, dar apoi eu, nu, ca este voi să dar. Și nici apoi a zburit cu tata, zicea, lasă-mă fata mea, va. Păi nu, că ea va să dară cursuri. Știi cum e cu hairstylistul, că va aședă în cicioare, că va să greu, că știi cum ea îi dădea minte, m-a curit să dea minte că aveam... și, dar îți pare că este futi mine, este de la Dumnezeu, zic așa, și de-apoi, de produs an de facultate, adrai cursul la Costel, pe vremea aceea era la Blondie, apoi cumva și ți de sis, a început cursul când era un festival foarte mare de per și ne deam la cursuri și deam noaptea până amânat și apoi contact cu toată lumea este de a creației, să adrau show-uri, de a din afară și efectiv mi cuceri. Și aia este a curhi și aia este adrai de atuntea și pântora. Mama da paintea. Și cum hitora, tu mai are hari? Îmi zici, da, mama, lasă-mi că n-are hari, după un mes, după 2 mesi. Da, apoi aia care am întâlnit și toată facultatea, am și sora cliente care e la mine de și în facultate. Atunci și pe sora mea prima dată ne amintesc că pe care stând și eu. Așa. Baba mea nu mai era. Și mi-a cățat să tundul pe sora mea care avea un perro drept, lung, umșat. Eu duc și eu azi am visat un tunsoare, poate tundul bob. Și acasă. Și din ce în ce mai scurt și zui atunci pe vremea aceea ca și la primul tuns, că nu ți se pare cam a drept într-o parte, tai o toalantă și uite așa ți mi-a cățai și sora mea a fost primul meu tuns. Vrea ea cam lungul, dar e și cam scurtul, dar este ea, mai era sora mea nu scârte pe mine. Nu plâmsi. Nu plâmsi, nu, mult îmi și adiazi. Care va zic că te îndrupără. Da. Nu știu cum și de unde vine, mă știu că de când mi-a cățai de locuri la estul și în ziua de azi și îți dau chirol înapoi, tot este la dar. Mult îmi șați chiar știi, Mirachea, ti zânati. Care va zic că taifa zisi bun. Nu are țiva, va să dar hairstylistă, asta era zânati nau atunci. Ziceam mai mult timp. Da, atunci nu era cum, știi, tora e altă turlie cu hairstylist, nu mai coafor, nu mai coafeză, cum îl zicea pe vremuri.
este alte deschideri, poți mergi afară, înveți cursuri, alte turlii. Dar atunci nu era. Acum 20 de ani nu era lucrul așa cu perlu. Știu până eu sunt acasă de per. Așa este, tine cu facultatea ăștia că ți-aș de per, de ceva mult practic. Facultatea, ne ajută și facultatea, că eu de părere că e foarte importantă în orice lucru a dar și chiar dacă a dar per, fură lucruri care mi-a ajutat. Ți se povesteam, treaba este cu mâinile, cu fizionomia, să nu treci la om, îți dară. Este un lucru pe care l-am învățat și la per. Eu îl știam deja din facultate, că l-am învățat la cursuri și mi făcam alișor, le aveți studii. Și lipsește să duchești omul, să duchești cum este țiva, care este vrerea, cum este mintea. Și te lucrurile este sociologie, nici psihologie, astea sunt o desimasie, te ajută în greacă. Da, să știi că adrai și psihologie. Aveam un modul de psihologie și caraneș la un liceu. Eu zic, mama, eu adar și modul de tot în facultate, nu ratez nimic, era opțional. Un modul de psihologie. Și nești la un liceu pe vremea ta, uite că nu mai știu la ce liceu eram. Caraneșul la liceu, deci hai că trebuia să predau cursuri la elevi, îți dai seama, ca să-mi iau diploma de să pot să predau psihologia, să fiu și profesor. Și eu zic că să le dar tuti, ca și ati, când la anii atei vrei să le dar pe tuti, să nu ca câteva. Și caraneșul la liceu, nești cu profesoara, zic, clasa plină mea și testă va să ai doar rămas, mai doar nu poți lucrezi. Când nu zic clasa așa, te ficiorii, tu eram mări ca mine, eu zici, uite, doamna profesoară, vedem cum să adrăm, că știi, eu nu va mea, dar profesor ca nu are. Psihologia ne-a bucari, eu abitai, este un lucru care mă ajută. Profesoară, nu. Este gine să știi și nu este de tine, și ținu țari hari. Da, și tu este, dai mă, să știi, și eu zic că dai mă, să ca țari hari. Când o dare un lucru, deci țari hari, este ca ascanda nu lucrezi. Pe mine, ca fizu, când merg la lucru, eu ca la plimbare. Ingredientele, azburăți cu, nimișor, deși lucrezi și dă cicioarii, azburăți, se duchești omul, dar e un lucru șapte, așa că eu zic că daima când mai am featiniți, daima le zic, dar ori mai ales când nu hinic, scaftă-ți tari hari, că lucrul cu doară și când hari hari mult ușor este. Așa. Tot că găsești de mirachi, vreau să te plecărsesc că să ne dau zboară și de produsele adrate de tine, care va zică cum te minduiești tine să acați, să dar tine produsele ți le bați tu per la doamnele care vin la salona ta, să nu mă ta încuperi ți adrara lanță, să le dar tine. Diu ideea și că ți iau mai bun produsele tale. Să știi că nici nu mi mândui că neapărat, adică nu, pe mintea mea nu fug că eu voi să adar produsele astea ca să nu mai iau de la alții, dar nimic de genul ăsta. Maș că eu din inghiți ani lucrez cu perlu și daima de când lucrez cu perlu, lucrez cu produse săni de per, lucrez cu produse cu texturi ușoare de per, care sibă pe bază de apă cât mai mult, nu ne îngreunează perlul. Și ca fioară când aveam un produs care mi-avea hari, peste un an, 2, 3, 5, nu mai lua flamă. Nu-ți mai adra. Nu-ți mai adra. Și atunci, după cum lucrez eu, de inghițani și duchi două mari probleme a perlui, de exemplu, sunt ufeatii care au perlul natural, nu s-am obțiră ca anuară, mași că perlul lor nu crește mai mult de oa. S-a rupi. Nu crește. Și atunci, cu toții am zis, eu o luai invers și mindui cu țiarii perlul nevoi, ca perlul estul să poată să crească cam alungul, să nu se mai rupă hăta. Că perlul e asidez, arată ghine, mași că s-a rupi. Și atunci, din tot cunoștințele mele, ți ambițai, cu ți lucrai, ca voi și practică foarte multe lucrând pe clienții, duchii ți proteini lipsește a perlui. Și pornind de la treaba este, ajungi un credo a meu în care părul are nevoie de apă, uleiuri și proteină ca să aibă un per sănătos. Și atunci și ți-mi-a cătai și am început să lucrez. Primul meu produs ca zicem, ca și pe care îl mindui eu, un living cu protecție termică care este pe bază de apă. Pe bază de apă și proteină ca și formulă.
Și a încercat tot felul de texturi, lucrai de-apoi cu un biochimist și pentru că vreau, de fapt, aș vrea să înveț deși am clienții din Inghițani, să știi că am clienții care eu dai mazboros cu știperul, are nevoie de apă, de șampun, ți l-ai așiți, ți dai cu mască, dar apoi constat că tot nu hăbare exact, pentru că știi cum este, apare mutrese la televizor, imne calea iuva, aveți un stoc de produse, de tutiturile. Și atunci te mintești să nu mai știi ți se iei, ți bun, ți nu-i bun. Și o zici că, mergând cu principiul ăsta, tu voi să înveți rutina perului, care, din țică eu, imnă pe refacerea structurii firului de păr. Deci ale imnă pe tutiturile de per. Nu contează că e creț, că e ondulat, că e drept, pentru că reconstrui cum ar veni din nou firul de păr. Ți are el nevoie, ți lipsește ca să fie bikini și așa ți construim formula. Și sunt cumva din doar tiper, nu știu, din Irache, de vreare multă tiper, cam așa zis. Snădăță, Nica nu are tine și cum eu numai a gamei, care și un site. Eu sunt putem zghivăsim ți sunt produsele astea la dragi. Zălă cum eu numai. INI, de la Young Nature Innovation. Și site-ul este inihq.com. Să știi că este cu numai o treabă complicată, că știi cum este. Știam sigur că care este filozofia, cum voi sibă produsele, dar apoi țin mă barz, că iar aia este complicată treaba asta. Eu știam sigur că voi sibă un număr de 3 mași, nu vreau să un nume foarte lungă, de a ține și de cnăi. Și vine prota numele este Young Nature Innovation, pentru că sunt produse vegane, naturale, care reconstruiesc memoria părului, așa zic eu. Cam este, dacă timp îl folosești în rutina ți de perul tău va fi mai puternic. Dacă, de exemplu, ai perul, zici de mic, este o gamă care a pornit de la perul care s-ar rupea. Și alaltă situație a doua cu care mi confruntam deseori era cu perul, mai ales dacă este blondul, susucă multul. Yeah. Și atunci, cum îl hidratezi? Că știi cum e, vrei blondul, vrei să-l buxești ca fioară și mes din mes masă buxești, el la fel, este cam uscat. Și atunci porni cu aceste două mari probleme, zic așa, ale părului și construi gama asta. Și filisește produsele tale. Când vine una doamnă la tine la saloni, ești cu produsele tale și știi sigura că va fi. La salon sunt mași produsele mele de îngrijire, mași cu inii lucrez, am și tratamente speciale mași pentru salon și am și un site în care fratele poate să-mi cumpăr acasă și sigur cam aleșor. Practic ai șampon, mască, livin, ulei. Sunt 4 produse pe fiecare gamă, 2 game și mai am eu cam am și cu fixativul. Bag fixativ când nez la văraradă, când lipsește. Altă turli nu ne avuca nu are hari de fixativ pentru că dar perlul cam greu și perlul ca așa de mutat, să aibă volum, trebuie să aibă o textură ușoară de produs. Și atunci adrai un produs care are rol de fixativ, este un parfum de per și de corpul care are o formulă care îl rehidratează din interior și mai să dar buclii, ea li țâșesc, dar au și mișcare în același timp, nu li îngreunează ca un fixativ. Care este mindioara ta spumă? Spuma este, nu știu cum se zic de alihea permânește, este ca un atulei de produs, îl bați pe perlu, ți este nica ud, după ți-l lași și este mai mult o minduiesc cu mine, ti fatele cu perlu nalinali, că dați că poți să dar estinali si bă cama, să zicem, cam am șate. Ți minduiești să tine de spumă, este ghine, nu-i ghine? Nu prefer nici spuma, intră pentru mine în aceeași categorie ca și fixativul, prefer o cremă de bucle, una cremă că e mai ca și textură sau, știi, spuma ca lăcheaște îi cheamă și în momentul în care tine îl bați pe perlul nu mai, este ca sigilat, nu mai are mișcare, nu mai arată la fel. Și ori o cremă, ori un spray care se pe bază de apă și atunci se ușor tiper și poate să reconstruiască bucla. Ai văzut
sigur, ai adrat cursuri și tu alti, Vasilij, nu mai știu România. Ai văzut multul limpid de furaua de per, zicem, tu Europa de vest, zicem, ma multu perlu kama, nu mai că este cam în dreptul, am și textura si bădelihia multu de afară, e nu. Da, este ca fi oriunde, lumea este, perlul este diferit. La noi perlul este cam a subțării de obicei, României, perlul cam a subțării. Și testă când alegi un produs de per, nu dai mai, știi, să am fete care au perlul nealinealeauate la noi și zic că și-am cumpăr produse de per din America pentru că acolo sunt fetele care au fetele de culoare care și-au, dar textura părului e diferită. Noi avem un per nealineale, dar nu este atât de aspru ca rafoară. E foarte important. Fiecare păsălie are specificul ei de per. Și sigur are produse sui disescu ca magini, tațea că sui disescu cum este perlul tu acel loc. Masnet în Asia, toți asiatici au perlul foarte dreptul și în momentul în care tine vrei să-l tunzum, efectiv s-a spargi perlul. Este ca și cum s-a sparți. Adică, efectiv, tăietura pe care o adar tine ar rămâne cum o adrași, dreaptă și dea de idiga scară tuti, masa voie să am scăreaua, dea de scară. Ei, atunci, și când îl tunzi, va să ai altă tehnică de tundeare, astfel ca perlul să nu-ți dea da și ție. Cum v-ați lutunță? V-ați țăni foarte ca alte turlii? Ți v-ați adari? Nu, sunt niște tehnici de filat, ca să zic așa, care trebuie aplicate. Se secționează părul diferit. E complicat să explic. Sigur, minduiesc. Masa aveam pe vă răspundeam, sigur că tine v-ați ducheai cum să adară, dar așa ți ziți așa este că nu vedem. Da, m-ați vedea e altă turlie, știi? Când... Așa este. Este mult interesant că tot așa nu him învățați să ne minduim la cât diafuri este perlu pe ca fi continentul și cum nu poți să folosești ideile tehnici. Sunt multe turlii, de la culoare până la textura părului, cât de gros, cât de subțării. Georgian, așa este, toți ca fi un himahori, așa. Așa, da. Georgiana, vreau să te întreb, mas vrei să îmi dau zboară, știi taifa ta, că te aflaști în taifa armânească și vreau să te întreb, desi este lucru avut să zicem, angrică, titini, desi etica de lucru, ți-ți vede că ai ine de daclo de taifă, inu, de praxi, inu? Da. Eu zic ca și ți că fără taifă în ziua, adică tine hi cană. Eu mas nu aveam taifa pe care o am, cană va seara în ziua de azi. Mai ales că și cum him noi armânii crescuți cu mai, cu paplu, cu tot, este un lucru care cam te ajută. Și tu lucrurile pe care le-a dat eu, că știi cum este, am clienți care vin de toate vârstele și cam știu de acasă deja cum să zburăști, cum să te importi, noi și mai duruți, că când crești în casă cu maia și cu paplu, cam așa ți se întâmplă lucrurile. Și foarte important este. Adică te ajută, cred că, știi cum le zic eu la lucruri la mine, că oamenilor cu care lucrez în echipă, că și în meseria este, mai vrei să reușești mai mult, 50% este ți înveți tehnic, tine poți fi un profesionist super bun. Dar dacă 50% care hi tine, degeaba lucrul s-a spart. Deci așa zic că în meseria pe care o dar eu, 50% sunt părinții mei, sunt familia mea, pentru că știu urât mea în drum, până și mama care știi cum este, cu doar să zici daima că nu, câte noadarea este, perlu, că poate nu e în tine, toate lucrurile este, mi-a dragă si omul care hiuază. Și eu atunci ziceam că mama tine numele asta dar perlu și normal, că după aceea dar feata ali tata, nici la tata. Tata zice, da, sigur, zice, cum nu, ți vrei tine aceea, dar lasă și uite așa, dar toate lucrurile este și
toate din familii sunt foarte importante, mai ales că noi suntem o familie de armâni crescută cu armâni, lalea meu cânt și atunci eram în casă cu toți, cu muzica, cu jocul armânesc, cu toți de adun. Când nu crești printre oameni mulți să te înveți cu lumea, e foarte important. Nu știu. Fără ei himcană. Așa este, fără ei himcană, dăsești mult umșat. Da, cam așa este și tot, da, este foarte important. Să știi că până și că aveam început ahurchită să dăr de numele produselor mele, că stai mai mult de 2 mei și cred că țin nu-mi bag. Și știam că voi este un nume de 3 litere, să știam. Și tot nu minea, că vreau simt în principiu de cum le adrai, să-i disească, sibă pe produse naturale, vegane, pe creație și toate numele care le băgam nu îi se uiseau. Și apoi am în dine, pur și simplu minte numele este Young Nature Innovation. Probabil pentru că știi cum este, când lucrezi cu lucrurile daima, subconștientul lucrează și tot ține cât în informații. Și ți vreau să zic este că Ini de fapt de la Iani, cum îl chema pe tatăl meu, că tatăl meu nu mai este printre noi, este un mic secret ca zic așa și cumva prin produsele este eu daima zic că nimic nu e întâmplător, totul se așează și practic așa se numesc cu produsele. M-am întrebat de taifă să le duc toți. Este un permis mult umșat. Nu știam că, nu mi minduiam că numai Titini are una legătură cu numai afendea tău. Este mult umșat că mai el te ajută să ahurhești, îl băga și tu numai a produselor. Păi da, și e posibil să știi numele, să alapsi singur. Așa este. A avut și, pe lângă taifă, a avut și alți oameni ți te ajutară mult, zicem, urnechi ți le luași. Tu, bana ta profesională, zicem, tu zânati, ama și tu bana de ca fizuă. De avut și oameni de angricară mult de tine, te ajutară, te alexiră? Da, sigur. Și în meseria în care mi-a cățat eu, începând de la Costel, care fu primul mentor, de la care a început cu școala și acolo a început vrearea tiper zic, dar apoi a continuat pe partea profesională zic cu Getavonia, care la fel fu un deschizător pe partea ei tiper și atunci de acolo am vițat lucruri și acasă, familia. Eu zic că toți sunt de acasă. Cei mai buni mentori sunt tu acasă și cel mai mare critic și cel mai bun este mama. Dacă mama te duci câțiva năghini, sigur va să asculți. Dar și zic că cam așa zic. Noi suntem foarte apropiați și cu toți și atunci în familie sunt cei mai mari mentori. Mama, tata, sora mea, Laligicu, care el fiind cu muzica, înveți multe lucruri, înveți mulți oameni, știi? Foarte important și pentru mine întotdeauna. Maia mea, care știi cum este și sora bânează, Doamne ajută, e sănătoasă și care dai mă de aminte. Când ai în casă una mai, eu zic că e cel mai câștigat. Pentru că daima înveți ceva nou, daima tine ți se pare că ceva nu ați broșit cu Maia, zicem lucruri de astea, dar cum și Maia. Dar Maia ca și oară are să ceva de la care tine va să înveți. Dar și că cred că cei mai importanți mentori sunt familia. Profesional normal, că sunt un nume mari în toată lumea și vizui pe toate scenele, însă cum zici de neavra, dacă nu hi 50% care hi tine, degeaba tunză și m-am obținut să perlumșat, că nu reușești să-ți transmiți mai departe. Și atunci lucrurile sunt pe jumătatea drati. Așa este. Și tora, cu tot lucrurile ți le-a drată, mindescu că ești să știni urnechi te alță, nu? Cum ți pare rolul ăsta când tora tini ajunsești și îți dai minte la alță ți vor să ahurhească pe calea asta, vai? Cum e asta? Foarte îmșat, să știi că am foarte mulți, eu copii, așa le zic eu la lucru la mine, deși unii sunt mai mari ca mine și ca ani, dar este foarte îmșat, pentru că ania are foarte mult perlu și atunci ania are să înveți omul
cu tot. Și se ia perlu să-l va mult și să înveață pas cu pas. Și aveți tot. Este mea, pe partea este, poți un profesor bun să înveți. Și să știi că și Vâriescu, că fără vâriane ne cheamă nu imnă, și cam minti cel mai gine le țin pe vârieri, nu pe mă bezi limșati și dulci. Dar este foarte, foarte mișat, mi-are hari foarte mult. Pentru că mai ales când lucrezi într-un salon, tu trebuie să aibă tot lucrul ca tine, așa, siți în același stil, nu poate fi într-un stil, într-un altul și atunci dai mai zburăm, ne învițăm și dai mai învițăm împreună, să știi că eu dai mai zic că eu nici am Mutrescu, când dipisesc cu lucrurile, nici am cursuri în online la care Mutrescu diper, dai mai ceva de învățare, să schimbă tehnicile tot timpul, există, trebuie tot timpul știi, pe vremuri zicea că meseria sfură. Este adevărat într-o anumită măsură, adică dacă eu tot acum am hăbari tehnici, tunsori, poți Mutrescu la un care preda, un mentor zicem, și spur ceva, că deja Mutrescu. Când Hiprota, la început, de exemplu, în protul an, mutrește, dar tot îi trec pe lângă tine, că sunt atât de multe de amițare, încât nimica nu duchești. Și eu zic că este foarte important să știi să ghidezi oamenii. Și o dai mai zic toate lucrurile pas cu pas, pentru că după aia fiecare om, indiferent că l-o înveți eu, el va să-și formează stilul lui. Și foarte important, eu îi dau libertatea este ca fiecare să-și formează stilul, dar trebuie, cel puțin mi simt datoare cumva, să-i înveți toți aminte eu pântora. Ați aia cât să să adari stilul tău? Să știi că cred că stilul. Eu când unești la Costel prima dată și mi-a cățai de cursul, habar n-aveam să va pe vremea aceea, îmi dea de un captain tu mână și îmi zice, ok, tu bagă unul cărare. Era prota oară când a drama și țăva, habar n-aveam. Și atunci el îmi zice că, uite, zice, tine va să dați ceva cu meseria este, că nu toți Carin eram mulți, într-adevăr, eram vreo 20 în Inghit, eram în grupă și mai șoșnic ca un feata de meseria asta, lanță nu adrăcană. Este foarte important să ai har. Eu cred că așa mi-nduiesc cu eu timinic, fui adrată pe meseria este. Poți să înveți tehnic, ma va niheamă, va duchești perlu. Eu când bag mâna pe per, îl duchesc. Pe partea asta nu-i eu duchesc cu fulișor, pentru că eu când te motresc pe tine mea, tora nini să dar ceva la per. Ți-ți ghini si adari. Eu atâta așa doar niscânti și uite de buiau mașa și ca și cum ar fi de la soare adrat. Mașa și te niheamă dip cât îți veadă. Și niscânti scări pentru că atunci când ai perul neali, foarte multă lume îl tundi pe dreptul. Eu sunt de părere că este ghini să dar niscânti scări pentru că perlu, când va-ți ridica, să aibă volum și să formează mult mai ghini fiecare șuviță. Ți-mșat. Știi, la mine perlu este vedeta, să știi. Eu tot nu ved perlu, n-am niciodată. Și apoi aveți fața și omul. Prota ved perlu. Și ții cu perla meu. Așa este când ai un mirachit un lucru. Ți este zori să știi să alegi oamenii ți lucrează cu tine, să duchești și la lanță idia mirachi, i alegi lișor. Da, protul lucru pe care când inii vără și vas lucrează cu mine, eu îi zic câte cățași liber. Și aici îmi dau multe răspunsuri, îmi dau seama de ce răspunsuri îl mutresc cum îmi dea, deci duchesc cu lucrurile. Este foarte important, este foarte greu în ziua de azi cu oamenii cu mirachea piper, dar sunt și foarte mulți oameni talentați. Este foarte mult acces. Nu este ușor să afli oamenii, echipa, pentru că nu este o meserie lișoară. Adică trebuie să ai hăbari.
să ai și răbdare, să poți să lucrezi și mult ca și ore, mai ales la început, multe ore de muncă ca să poți să înveți cât mai unia, cât mai ghini. Perlu este, știi cum este ca și cum nezaiatul. Ca fi per este el cumva șadă, poate este vrăzu în care perlu nu va să șadă, știi? Nu a avut vrăzu de asta? Ba da, cum să nu? Nu? Eu așa zic, când perlu nu va șadă, lasă. Arhati, șadă. Nici am arhati și nu ne-a zbur. Sau a zburăște cu el, îi zic, eu îi mai zic, nici când eu zic, da te rog, de tot așa cum voi eu. Hai, ascultă-mi știri, nici am onoare. Nu vezi că dai mai cu tine? Ama perlu tot ți va, dar, nu? Da, știi că perlu are foarte multă emoție. Adică cum îți ziți de apă, care are foarte multă emoție, și ea și perlu. Să schimbă, nu știu dacă duchiși sau nu, dar dacă cumva, nu știu, hiarățită, nu ți ia ghini, sau ai un du cam acuzori, ceva, la peră îți ducheaști prota. Perlu, ia smutrește de Washington. Smutrescu de liha. Ia smutrește de liha. Și să mai dăți că când ai, ziceam, ori țica de perlu, ori perlu nu mai asti cum... Când tu tine duchește că i s-a schimbat textura, îți mai dăți că trebuie să dai analize, ca să duchește că înseamnă că ceva tu tine nu este bun. Perlu este primul organ, ca să zic așa, care să zici dacă corpul a tău este bun și sănătos. Care va zic că nu ia stimași ti mușutați, că vrem noi ti pirifanie, să ai perumșat, este și niham un semnu ti sănătate. Tața că andațiva nu-i ghini cu perlu, va și lipsește să vezi un hiator, să vezi ți mâți, ți nu-i ghini. Să te lipsește, să te vitamină, ți așa și așa începi să te mutrești. Și asta, da. Eu zic că este mai bun iatru perlu. Mas ascultă. Are și una de afurau, zicem, tuan, mini, nu știu de si am dichinu, am mai pare că mai multul ca de perlu toamna la mine. Așa este? Da, primăvera și toamna perlu ca adică mai multul. Așa este, să schimbă și el, ca așa nu timpurile. Când îți cade primăvara și toamna nu trebuie să ai gaile cu perlu, că atunci intră el în procesul lui de regenerare. Și este un lucru bun el, cade perlu care era mai sensibil și apoi a dat loc unei nouă celule ca să crească perlu. Mai sănătos și mai frumos. Așa este. Și tora, îmi vine altă întrebare, când acasă să apară și hirii albi. Cu hirilațele albi, când nu sunt unii mulți nipțenii, ți poți să dari? Poți să mulțești mai hirilațele? Nu, nu la lași, ți la dari. Primul lucru, nu li tai sau nu le asmulți, le lași acolo. Așa și după aia, eu când sunt psănidip, nu pot să le amuxești să mași piale, ar fi, nu ai cum. Dar eu recomand să dar niște șuviții, care poate fi ori chiar culoarea apropiată cu perlul tău, dacă nu vrei să o amuxești, ori înseamnă mai deschis un ton, ca și cum ar fi deschis de la soare, ți ia mai devreme. Și atunci aia li va să amestecă și nu mai duchești să nu-ți mai ved atealii șuvițile albi. Care vă zic că tot ne jucăm cu optica, asta să nu-ți vadă, dar nu lipsește să dar țiva multul. Da. Eu, când o apar mai și psănii hiri albi, de obicei m-am ca nu are, recomand să adrăm niscă de șuviți și după aia mai îl țăni, ca un an, ca 2, pentru că este cu perlul alb, să știi că este genetic. Aha. Adică depinde pe care moștenește în familie și după aia ai perlul alb sau albește maonia, mai amânat sau mai sunt și persoane care albesc, de exemplu, la un stres maxim, la un șoc. Sunt și mai poate apare. Dar tot există buiei. Are buie, cum acasă culoarea pe perlul albu? Perlul albu, eu așa că nu știu ceva de cum, de care e chivia, mindescu că este cam alișor să învopsește perlul albu, nu? Nu e așa. Nu. Nu? Nu. Nu e așa, nu. Nu este cam alișor să învopsește perlul albu, mai ales că perlul albu are altă textură. Eu ziceam că am perlul moalitora și mai apare vără hir albu. Hirul acel albu este cam gros și cam aspru și cinușa de ghini și cu siguranță produsul va albeți pe acel albu. Că el smută nici mânteană. Nu este lișor, nu.
Parii, dar nu e mai complicat când sunt fire albe, dar în ziua de azi se află de tot, există soluții, dar nu e mai ușor, e mai ușor să amopsești perlul care nu este albuș, care este natural și nu fuca nu ambupsit, atunci poți să dari tot ce vrei tine. Dar pe aia, dacă ai perlul ambupsit, zicem în culoarea și cum l-ai tine, dar nu este natural și este ambupsit, știi, vrei să-l dar cam a deschis niheamă, acolo iara este complicat. Mas nu aveai buia o piel și era natural, este simplu. Păi, dai mai pas te minduiești, să vrei să adari și cum vrei să-l deschid, ca să nu-l spargă, ca să ai grijă de el. Haristo Georgiana, mini esco muito hârsită că puteai de afla ea când te lucri trăper și mas mai puteam să mai și dăm mini mai am întrebări câte o noapte întreagă. Aceea este una temă muito interesantă. Acho que voi să Hristosescu că și duși ahântu chiros să exigisești tutti detaliile esti trăper. Tora noi ca fioară tu bitisita di Moabeti, avem așa 3 întrebări scurti. Prota de el este desi ai vreo zbor armânescu, țin n-ai mai mult țari hari. Un singur zbor vă zic? Poți să-mi dau care să hină fără expresii, care să hină altă țiva poți Ania, știi, discânti cât ora că însă și nini cât vrea și cât dor. Ai fi prost, știi că dai mai când o dari ceva, va să aici vrea și dor. Ca să se ghini. Da, ca să se lucrul, adică ai fi prost care în vinitora. Desi ai vreo măcare armânească? Asta e deftirea întrebare. N-ai mai multă țară. Găsite, clar. Ma să-mi dai piperchițuri găsite, știi cum? Nu ai gaile cu mine. Eu ți șed acolo, ți un sus de ani. Bun. Și tora adesea ai vreo cânticu armânescu. Si n-ai mai multă țari, Hari. Cântic. Tora ninitu minti pirifană. Esu ninitu minti tora și... Da, ne-ari Hari foarte multă. Așa este. Și ne-a avut Hari Moabeta și de-al să Hristosim că să luași unul cu mată de chiroș și duci cu noi și ne ducești la hântii cripșate. Și mi hârsesc mult că zducheaști mult mirachea empty zenati, empty per, empty taifă și așa că lucru în bar, șcam aninti, ta să înveți șcama multe torna. Trăper știi tu ți-ari Haristo. Și Haristo și amutritorilor a noștri, că și Zorinica ne Moabeti cu noi. Da. Și până vedem și Gioia Țihini cu altă Moabeti. Haristo, bași. Haristo.